Salut, eu sunt Liza, iar astăzi voi face colecția mea de slime-uri. Acesta este al doilea video pe care îl fac, fiindcă primul l-am făcut pe camera foto și nu am putut să scop pe telefon, Așa că da, haideți să începem. Primul slime este acest slime roz, pe care l-am cumpărat din Turcia, deci este un slime cumpărat. Da, dacă vă întrebați ce se aude, este frățiorul meu. Ok, care se întinde destul de ok, adică ok. E cam tare, asta e problema. Dar da, pentru un slime cumpărat e destul de ok. Ok, după ce am acest slime verde, pe care, adică nu prea ieși foarte bine, trebuia să fie un fluffy slime, dar este foarte apos. Ok, pe cameră se vede mai mult turcoaz. Și are spumă, adică, deci da. Și după cum puteți observa, are apă pe fund. Deci. Ok, după ce am aici un slime pe care l-am făcut cu elastice și am uitat, adică l-am lăsat într-o noapte fără, adică nu l-am pus într-o cutie și s-a cam întărit. Și cred că dacă trag așa, credeam că o să-i cadă, dar nu am căzut. Este foarte, foarte tare, deci, da. După aceea am un mini slime pe care l-am făcut din mască și scrieți-mi în comentarii dacă vreți să fac un video în care fac slime cu această mască. Este o mască pentru față și am făcut slime din ea și a ieșit acest rezultat. Ok, după aceea am un slime care nu prea îmi place și ar trebui să-l arunc. Este un slime care are niște floricele care cad din el. Deci dacă trag de el o să-i cadă aproape toate astea. Și nici nu înțeleg de ce nu mai păstrez, ar trebui să-l arunc. După aceea am un slime care mie îmi place super mult. Este un slime pe care l-am făcut în Telepathy Slime Challenge, deci dacă vreți să vedeți clipul, vă invit să faceți asta. Acesta este singurul slime care miroase cel mai bine. Adică, mă rog, este singurul slime care miroase, fiindcă am adăugat spumă. Am adăugat săpun, de fapt. Ok, după aceea am un clay pe care l-am luat de pe un site. Cred că știți și voi, AliExpress. Este un clay pe care l-am amestecat cu un slime alb și se întinde foarte, foarte bine. Ok, după aceea am un slime verde pe care l-am în această cutie. Nu prea se vede. Da. Așa. Este glossy. Nu se întinde foarte bine. Adică se întinde, dar foarte greu. După aceea am un clay pe care tot de pe AliExpress l-am luat. Am luat mai multe pungulițe de clay verde. E cam tare, dar e ok. Ok, după ce am un slime
făcut din 6 tubulețe de lipici de genul. Ok, și chestia ciudată este că nu am folosit deloc glicerină boraxată sau borax sau persil sau așa, am pus doar apă. Adică am pus lipiciul și apă și s-a făcut singur. Numai că este foarte, foarte tare și foarte apos. Adică curge foarte multă apă din el dacă strâng. Și, na. Și chiar foarte, foarte tare. Nu-mi place deloc acest slime. După aceea am un slime roșu pe care l-am făcut special de Crăciun. Îmi place foarte mult culoarea și se întinde foarte, foarte bine. După aceea am un clay. Mă rog, este un... Am amestecat clay cu slime și este foarte, foarte tare. Ok, după aceea am un slime pe care regret foarte mult că l-am făcut. Este un slime cu zăpadă artificială. Și dacă trag puțin de el, o să-i cadă toate chestiile astea. Așa că nu o să mă joc cu el. După aceea am un slime mov. Se întinde foarte, foarte bine. Și ultimul slime pe care l-am și care este preferatul meu este acest slime roz, care se întinde foarte, foarte, foarte bine. Și acest slime am făcut cu 2 tubulețe din acestea de lipici de la Daco. Ok, și cam acesta a fost video-ul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să-mi scrieți în comentarii idei pentru videoclipuri. Deci, da, ne vedem data viitoare. Pa!